Va trebui să recunosc în fine cu un fel de ultimă sinceritate că te-am iubit, iubita mea, pe tine mai mult decât pe celelalte toate, că tu mi-ai fost mereu și rea și bună obsesia în orice insomnie și cât ți-am dăruit cu totul ție, n-avură celelalte împreună. De acum nici înapoi, nici înainte nu mai există oamenii și timpul. Tu ești acum iubirea pur și simplu și singura ce mi-aduc aminte. Îngenunchiat le cer acum iertare de tot ce află din aceste rânduri și ție-ți cer să nu te mai îngânduri, să poți să duci povara asta mare. Nici nu mai e acum de ce te teme, sunt spuse toate cele spuneri. Și tu acum începi să porți pe umeri broboada împletită de blesteme. Și totuși simt că asta nu ajunge. Nu satură și nici nu te cultivă iubirile rămase în arhivă. Tu simți că existăm când curge sânge.